Bună seara, cum zic, asta e în direct sau în reluare, cum zic? È in diretto, ma perché? Adică, cum zic, dacă aveți reluarea cu mine, cum zic? Ah no, perché filmiamo acum. Adică, haideți, vă rog eu, dați reluarea un pic, să poate... La reluare? Da, să dați cu mine La regia, abbiamo la reluare in diretto? Abbiamo la reluare in diretto, sì, vi prego la reluare. Când zic că ați văzut, adică domnișoara Ramona, cum ce tehnică ați văzut, impecabilă, ce intrare, ce frumos, adică că să intri de la vestiare să facem bine ca să nu fie rău, deci să câștigi meciul dinainte, cum zic, ați văzut? Da, aveți și reverse angle? Reverse angle? Da, cum zic? Una pausa, hai detto voi che io sono Cornel Dinu per dicere che tu sei meglio, aspetta, signore, aspetta. Când zic, domnișoara Ramona, dumneavoastră a jucat și la Brescia? Io ho giocato da tutte le città dell'Italia dove ho trovato uno Conte bătrâno e bogato, io ho giocato, ma perché? Da, nu că văd, cum zic, că văd că vorbiți italiana la fel de bine ca mine, cum zic. Grazie di complimento, e tu parli la lingua romena come Raducioiu, no. No, cum zic că asta e, nu, Radu a jucat al post, cum zic că e altceva, nu? Vero, sì. Da, nu e... Deci, Ramona, deci practic eu v-am adus această minge, cum zic, ca mărțișor pentru dumneavoastră. Che bello! Il marțișoro! Il marțișoro! Ma come se-l pune în pieptă? Crezi că, adică, dați la mine, că adică puteți face stopă piepta, e simplu. Stopă? Da, când zic, adică, cred că încape între celelalte două, cum zic. Dacă nu dați dumneavoastră la altcineva, o dați mai departe, cum zic. E cum dare mai departe? E foarte simplu, domnișoara Ramona, deci un mic joc de gleză, cum zic, te uiți, pac, stânga-dreapta și faci un mic jongleu și după care dai drumul la mijloc, cum zic, adică să vină... Buonasera, che grande sorpresa! Mulțumesc, disciple. Vreau să vă spun, Gica, ai făcut un gest senzațional, că mi-ai pasat mie mărțișorul încolo. Vreau să vă spun, Gica, este cel mai mare gentleman din România. E Don Juan din Carpați, pe cuvântul. Mersi. Hai că mă confunzi, nu? Cum zic, eu sunt Maradona din Carpați. Da. Hai, Gica, trebuie să recunosc un lucru. Ești primul bărbat din viața mea. Recunosc. Deci asta e minciună care chiar nici eu nu mă prinde. Hai, dragă, nu te mai ataca așa. Vreau să spun că ești primul bărbat care mi-a dat un mărțișor. Înțelegi? Gica, hai, dă să te pup. Nu, lasă, cum zic eu. E uno pupico. Hai, mă, dă-mă să te pup. Cum zic, lasă, stai acolo. Hai, mă, Gica, dă un pupic, mă. Nu, dă-mă să te pup. Mersi, ești drăguț. Ma non è vero, non è vero! Ce? Lui è il primo uomo di tua vita che ti ha dato un marțișoro? Da. E che sciovinismo la nostro paese, Nu, cum zic, ăsta e rasism. Da, e visionarism pe față. Un momento, aspetta. Abbiamo in diretta il Cornelio Dino? Sì, signora Dino, buonasera. Entrare dal subbietto immediatamente. E quale è il meglio, Aristotele o Platano? Cel mai aproape de adevăr e Naomi. Cea mai aproape de adevăr, încă de pe vremea presocraticilor, ce discutați voi acolo se numește misoginism. Iar demersul meu epistemic se încheie iremersibil aici. Hai, la revedere. Nea Cornele, stai puțin, cum zic că reluarea cu mine ați văzut-o? Din ce am apucat eu să văd, Gică, ai făcut o fază antologică spre axiologică, vecină cu brecvilocvența. Felicitări, țină tot așa, hai, la revedere, că mi se stinge trabucul. Ține acolo, te pupă. Arrivederci. Ăsta e dicționar de neologisme pe două picioare. Senzațional, bărbat. Din păcate îi se stinge trabucul ca în repede, dar la vârstă acum. Ce pretenții, mă? Naomi, una domanda per te. Da. Ce dracu face aici?
Acum între noi fie vorba, Hagi, ce face? Da, chiar cum zic, că... Am venit să protestez, mă, dacă tot mă întreb. Am venit să protestez pentru că se vai de capul nostru. Protestez, uite așa, sinceră și despuiată, nudă, uite așa. Protestez pentru că noi toate travestitele din România suntem târșite, suntem vai de capul nostru. Păi noi ne îmbrăcăm cu toace, ne epilăm, ne dezepilăm, ne epilăm, ne dezepilăm și nu ne dă nimeni niciun mărțișor de 1 martie. Adică noi de ce să primim? Numai alea biologice să primească. Și de-aia am venit să protestez. Che bello, che bello! È grande sandale, grande. Ma tu protesti da solo? Sola, fă că-s femei. Scusa, da sola? Nu sola, nu sola. Cu veverițele. Ecco! Adică vrem mărțișoare, Săriță, vrem mărțișoare. Bravo! Gata, vă aruncați-mi vorbe așa. Până aici am venit să cântăm, că de-aia ne-a chemat producătoarea. Să dați în gură, nu să stăm ca proastele într-o parte și Hagi cealaltă. Sì, allora signore e signori, una grande sorpresa per voi questa sera. E c'è la grande Naomi con le verizze e la musica. Eu cu fetele, eu cu fetele, eu cu fetele, eu cu fetele, eu cu fetele. Femeie sau bărbat, am început să cânt, pe Ionțu îl am de fapt. Scandal cu infernal, cu rating total, cu tine ceartă nastica. De ți se pare mult, uite-te în jur, toată lumea face asta. Femeie sau bărbat, nu e deloc ciudat, pur și simplu nu mă hotărăgă. Și te uiți la mine ca la avioane, bă, că te dracu sunt o șarpă din respectul meu. Sunt fierbinte, super sexy și sensibilă. Și te uiți la mine ca la avioane, bă. Sunt fierbinte, super sexy și sensibilă. Ce te uiți la mine ca la avioane, fă. Pe scenă am fost, e clar fără rost, Mamaia încă n-a trecut. Soarta crudă face, ironica în voce, dar asta nu contează. Dar puțin scandal, se face un star și toată lumea va ști de tine. O bătaie în direct, de un titlu perfect și cariera ta-i deja lansată. Ce te uiți la mine ca la avioane, fă. Că te dracu sunt o șarpă din respectul meu. Sunt fierbinte, super sexy și sensibilă. Ce te uiți la mine ca la avioane, fă. Ce te